Bine v-am regăsit, doamnelor și domnilor, la o nouă ediție a știrilor Mondo TV. Însoțitorii persoanelor cu handicap din Aninoasa au ajuns la capătul răbdării. Aceștia nu și-au mai primit indemnizațiile de mai bine de 4 luni, iar astăzi au mers în audiență la președintele Consiliului Județean în speranța că problema lor se va rezolva. Peste 30 de persoane din Aninoasa, însoțitorii persoanelor cu handicap, se plâng că din luna mai a acestui an nu și-au mai primit indemnizațiile. 610 lei este suma pe care o primeau lunar, până când primarul PSD-ist Nicolae Dunca i-a anunțat că nu mai are bani să le dea. Cu fiecare lună care trece, cresc și datoriile oamenilor, pentru că, spun ei, sunt bani pe care se bazau pentru a-și achita dările la stat. Oamenii sunt supărați foc pe primarul care îi minte în fiecare lună și astăzi s-au dus în audiență la președintele Consiliului Județean Hunedoara pentru a-i aduce la cunoștință situația lor. În legătură cu indemnizațiile de ajutor pentru handicap și salariile care însoțitorii la primăria noastră de 4 luni de zile nu ne-au văzut banii. Domnul primar, din păcate, a promis, dar nu se ține de cuvânt, trebuie să vină. Să vedem și noi. A promis că vine cu noi la dumneavoastră astăzi. Care e problema dânsului? Să confruntăm puțin, că de 4 luni de zile ne cam minte. Am văzut cererile făcute către finanțe, am văzut răspunsul finanțelor. Deci eu nu vorbesc... Ce răspuns finanțelor? Ca să dea din resurse proprii. Păi de unde să dea dacă ei de 2 luni de zile sunt în insolvență? Mai departe, aici am vrut să ajung. Cum vă explicați dumneavoastră și care e legea în România asta când sunt 300 de persoane la primăria Aninoasa, care de ani de zile nu și-au plătit impozitul și majoritatea sunt consilieri. Și cum vă explicați dumneavoastră că ei până acum 3 luni, până în luna mai, ei au avut probleme cu salariile pe câte 5-6 luni, au făcut grevă, au chemat prefectul și acum și-au votat din mai, am fost eu la ședința de consiliu a lor, și-au votat salariile lor prioritare și la zi. Păi cum? Și Petrila e la zi, Uricanu e la zi. Rezmerița a primit de la guvern nu știu ce sponsorizări și-o dat banii la asistații sociale. Cum? Primarul PSD-ist, nesustinut politic, deși are culoarea potrivită, se scuză că nu are bani, mai ales că primăria a intrat de câteva luni în insolvență. La începutul anului, sumele pe care le-am primit în acest sens au fost insuficiente, respectiv ajungeau pe 6 luni. În iulie, de fapt, nu s-au făcut nicio rectificare. Practic, banii se pun din bugetul de stat pentru acești însoțitori și de la bugetul local. Toată lumea cunoaște situația primăria Aninoasa, suntem în insolvență, veniturile sunt foarte mici. Nu am avut efectiv de unde să punem acești bani. Vin de la finanțele publice Hunedoara. Mai avem sume prinse în trimestru 4, deci în luna octombrie, deci luna viitoare, încercăm să dăm pe 2 luni sau poate chiar pe 3 dacă ajunge și eventual dacă se mai face o rectificare bugetară care o așteaptă toată lumea în luna octombrie, mai primim ceva bani, o să dăm și diferența. Președintele Consiliului Județean Hunedoara, Mircea Ioan Moloț, le dă dreptate oamenilor și spune că toți primarii ar trebui să pună pe primul loc oamenii și apoi celelalte interese. Când primim bugetul la începutul anului, știm banii care sunt pentru asistenți sociali. Legea spune că aceste fonduri se asigură de la bugetul național și bugetul local. Și atunci tu ești obligat, dacă vrei să faci și chestia asta, să asiguri fondurile. Și după aceea începi să-ți faci altceva. Nu sunt de acord. Am multe discuții cu primarii care dau vina pe Consiliul Județean, nu mi-a dat bani de la Consiliul Județean. Consiliul Județean împarte 20% din banii care iau primarii pe categorii, pe investiții, pe îi bagă la căciulă și de acolo, din căciulă aia, tu îți faci bucățica. Te gândești ce priorități ai. Iar prioritatea numărul 1 nu sunt nici câini, nici drumurile, este omul. Acestea nu sunt singurele probleme la Aninoasa. Nici elevii și nici profesorii navetiști nu și-au mai primit bursele și de conturile de transport de mai bine de un an. Începe reorganizarea activității în subteran la minele unde se fac disponibilizări. Asta pentru a nu afecta producția, dar nici siguranța în subteran.
În paralel cu disponibilizările de personal de la cele trei unități miniere intrate pe program de închidere, se fac și programe de reorganizare a activității din subteran. Asta pentru ca siguranța locului de muncă să nu fie afectată de plecarea ortacilor ce se disponibilizează, dar nici producția de cărbune să nu sufere. Cei din conducere ne dau asigurări că totul este în grafic. Săptămâna aceasta am avut discuții cu toate conducerile tehnice de la toate sucursalele. Locurile de muncă sunt asigurate peste tot, securitatea muncii nu este afectată, am făcut un plan de reorganizare care se respectă și toate persoanele care beneficiază de această ordonanță sunt orientate spre alte lucrări în această perioadă, astfel încât să nu poată fi afectat bunul mers al sucursalelor. Mai puțin de 2000 de mineri vor mai da cărbune în perioada următoare, însă șefii lor susțin că huila extrasă din minele ce se închid este de calitate. Cu producția stăm foarte bine, nu sunt probleme legate de nerealizarea sarcinilor de producție, chiar stăm foarte bine la capitolul calitate, avem o calitate bună care ne mulțumește în această perioadă. De la Petrila, Paroșeni și Urican pleacă 489 de oameni, iar inspectorii ITM au atras în repetate rânduri atenția celor care rămân să se organizeze așa încât siguranța la locul de muncă să fie pe primul plan. Foștii mineri din Valea Jiului care au ajuns pensionari pleacă în audiență la Ministerul Muncii. Asta pentru că s-au săturat să-i tot invite pe parlamentari. Ei au fixat o audiență la acest minister pentru a-și spune păsurile. Săptămâna viitoare, o delegație a foștilor mineri din Valea Jiului va ajunge la București ca să stea de vorbă cu ministrul muncii Mariana Câmpeanu. Ei sunt nemulțumiți că au încercat să le transmită parlamentarilor de aici problemele lor, dar niciunul nu a răspuns invitației lor. Acum pleacă ei la București. Deoarece acești parlamentari refuză să vină să dialogueze cu pensionarii mineri, conducerea Ligii Sindicatului Pensionarilor întrunită în ședința săptămânală de ieri a hotărât ca o delegație a conducerii Ligii Sindicatelor Pensionarilor Mineri să se deplaseze la București pentru rezolvarea tuturor problemelor cerute de mai mult timp. Aceasta se va face în data de 24. Foștii mineri vor să îi prezinte ministrului câteva din ceea ce cred ei că sunt drepturi ce le revin și nu le primesc. Cei care merg la București ne explică ce îi vor cere ministrului Mariana Câmpeanu. E vorba despre aceste drepturi ale minerilor care ne sunt acordate până în 2014. Noi vrem să facem până în decembrie 2014 să fie prelungite până la închiderea minelor și respectiv până în 2018. Pe urmă, avem o grămadă de probleme sociale, punctul de pensie, grupele de muncă și alte probleme, biletele de băi. Pensionarii mineri au ieșit în stradă în repetate rânduri pentru a-și cere drepturile, iar acum merg la ministrul muncii pentru a căuta soluții. Asta pentru că, spun ei, au lucrat zeci de ani sub pământ și acum au nevoie de un sprijin politic pentru a-și obține drepturile câștigate ca mineri. Deponeul ecologic al județului Hunedoara este tot mai aproape de a se realiza. Toți primarii din județul Hunedoara au semnat documentul de poziție privind implementarea proiectului Sistem de Management Integrat al Deșeurilor în județul Hunedoara. Deponeul va fi construit la Bârcea, iar valoarea investiției este de 70 de milioane de euro din fonduri europene. După lungi discuții și contradicții între autorități și cetățeni, în urma cărora județul Hunedoara era pe punctul de a pierde o finanțare europeană de 70 de milioane de euro, astăzi s-a făcut ultimul pas al plecării la Bruxelles a documentației pentru aprobarea sumelor necesare construirii deponeului ecologic. Primarii din tot județul au semnat documentele pentru ca procedurile să poată fi continuate. Ce înseamnă realizarea acestui deponeu pentru județul Hunedoara, ne spun chiar reprezentanții autorităților locale și județene. Înseamnă încercarea de a face un județ mai curat, încercarea de a valorifica mai bine aceste deșeuri din care putem scoate bani frumoși, pe lângă faptul că va fi un județ curat, va putea genera o serie întreagă de afaceri în jurul lui, așa cum am văzut că se întâmplă în țările civilizate.
Am fost în Belgia acum vreo 2 ani și am văzut sistemul lor, care este cum va fi al nostru și care generează locuri de muncă, generează valori, generează bunăstare, generează curățenie și generează o țară curată. Înseamnă o șansă de normalitate. Problema este deponeul, pentru că și în momentul de față sunt deponeuri care știu că au un anumit termen până la închidere, 2015, în speță cel mai departe Deva, și va fi o problemă într-adevăr în acest moment. Sper că până atunci să avem o șansă ca prin ADI să reușim să se înființeze deponeul la nivel județean și să meargă lucrurile bine mai departe. Înseamnă, în primul rând, o investiție extraordinară și o posibilitate de colectare selectivă a deșeurilor cu incidențe inclusiv asupra prețurilor de operare pe care le practicăm în acest moment. Adică cele practicate de către deponeu conform actelor pe care le-am studiat sunt mult mai mici decât cele pe care le plătim acum. Care ar fi prețurile pe care le plătiți acum? În acest moment cheltuielile comunei se ridică undeva la 200 și ceva de mii de lei pe an. În momentul în care se va externaliza acest serviciu de colectare a deșeurilor, cu siguranță că primăria Toplița va plăti probabil cam 10% din ceea ce plătește până acum. Datorită că suntem mai aproape zona geografică, Peștișul Micu, Băcea, unde se face deponou, deponeu ca kilometru și ca număr de locuitori, o să fie mai ieftin gunoiul, în primul rând, să ieși la kilometru, la tonaj, e un avantaj pentru noi. Deponeul ecologic va fi construit în localitatea Bârcea Mare, iar investiția în valoare de 70 de milioane de euro va fi realizată din fonduri europene. Elevii și preșcolarii au primit deja laptele și cornul, iar de săptămâna viitoare, inspectorii sanitari veterinari verifică modul în care se face distribuția. Asta pentru că la nivel de școli totul este pus la punct. Copiii au primit deja produsele din programul guvernamental Laptele și Cornul, iar dascălii spun că nu au existat deloc disfuncționalități. Licitațiile au fost câștigate și inspectorii sanitari spun că vor verifica mai mult modul în care aceste produse sunt depozitate pe traseu sau dacă sunt în termenele de valabilitate și corespund din punct de vedere al calității. Va începe de luni verificarea condițiilor de depozitare, transport, depozitare și livrare către beneficiarii acestor produse. Ceea ce vă putem spune din anii anteriori, școlile sunt pregătite cu spațiile necesare, au frigidere. Ceea ce noi vom verifica în următoarele zile este modul în care aceste produse vor fi transportate, dacă se respectă termenii și timpii pentru livrarea acestor produse, pentru că interesul copilului să aibă la cel puțin cel târziu, în pauza de 11, aceste produse. Și nu în ultimul timp, ne interesează calitatea produsului, modul în care este ambalat, termenele de valabilitate, etichetarea produsului și modul în care firmele câștigătoare își vor respecta contractul. Doar pentru laptele copiilor, Consiliul Județean Hunedoara a alocat aproximativ 1 milion de lei, iar cei mici primesc aceleași produse ca anul trecut. Niciodată județul Hunedoara n-a avut nicio problemă cu cornul și laptele, cu acest program. Întotdeauna am avut bani, ba din potrivă, chiar ne-au rămas banii care au fost alocați. O singură dată, cred că anul trecut sau cu 2 ani, am avut o problemă cu merele, că s-au stricat, dar vina nu este a noastră și am reușit să înlocuim foarte repede produsul. În acest program sunt incluși toți copiii, atât cei de la grădinițe, cât și cei din clasele 1-8. Școlile vor fi monitorizate săptămânal, începând cu ziua de luni a săptămânii viitoare. Organizația PNL Petrila organizează duminică un concurs de ciclism montan. Indiferent de vârstă, cei care doresc să se întreacă în cadrul acestei competiții se pot înscrie. Timp mai este suficient.
Iubitorii plimbărilor cu bicicleta sunt așteptați duminică, 22 septembrie, la un concurs inedit de ciclism, Aușelu Rider Bike. Liberalii petrileni sunt organizatorii competiției și invită pe toți cei care doresc să servească gratuit o porție de sănătate, spune Costel Avram, președintele PNL Petrila. Startul se dă de la stația de tratare a apei Taia, cu parcurgerea unui traseu marcat și diferențiat pe grupe de vârstă. Având în vedere săptămâna mobilității și mergând după dictonul latin mens sana in corpore sano, liberalii petrileni s-au gândit că la sfârșitul săptămânii, pe 22 septembrie, să facă un concurs de biciclete pe care este pe distanța stația de apă Taia, Aușelu. De aceea, duminică, invităm începând cu ora 10.30, cât mai mulți iubitori ai muntelui, iubitori ai aerului curat, iubitorii ai bicicletei, să vină să participe la acest concurs. Până la urmă, toate sunt și premii, dar nu premiile contează, important este să facem mișcare în natură. Liderul liberalilor petrileni va pedala și el, bine știut fiind faptul că Avram este un împătimit al ciclismului, plimbările de seară cu bicicleta făcând parte din programul său zilnic. E posibil că chiar dacă nu voi putea ajunge la capăt, dar sigur voi începe și o cursă. Până la urmă, toată important este să participi. La finalul concursului vor fi acordate premii care constau în diplome și bani. Sute de tineri din Valea Jiului sunt așteptați să ia parte la acțiunea denumită generic Let's Do It România și care are ca scop să ne scape de deșeuri. De această dată, tinerii sunt îndemnați să facă mici scenarii pe care să le filmeze în timpul acțiunii și mai apoi vor fi chiar premiați. Acțiunea ce are loc la nivel național ajunge și în Valea Jiului. Tinerii din școli și licee vor primi echipamentele necesare și vor fi îndemnați să strângă deșeurile. Sunt vizate zonele verzi, cele pentru picnic și albiile apelor, care vor fi curățate în 28 septembrie. Iar acțiunea se va desfășura sub forma unui flash mob. Dorim ca fiecare din orașe să se implice, pentru că prin asta vă puteți să să vă promovați orașele și vrem să câștigați premiul cel mai o să fie 3 premii care va conține în cupe. Prin aceasta vreau să mulțumim Consiliul Județean și vrem să împreună să schimbăm județul Nedoara și vrem să vă spunem că pe 5 octombrie vom avea și o lansare de lampioane și o gală de premiere în care vom sărbători ziua aceasta. Inițierea ideii de a crea un mic film despre acțiune cu dans și joc este o premieră la nivel național și nu numai, iar pentru aceasta tinerii sunt încurajați să vină cu idei. Cei mai buni vor fi premiați, iar zonele verzi vor deveni mai curate. Știrile Mondo TV de astăzi se opresc aici, dar vă așteptăm și mâine la aceeași oră. Să aveți parte de o seară cât mai plăcută!